căpățânii, i-au dat să bea vin amestecat cu fiere, dar el, gustând, n-a vrut să bea. După ce l-au răstignit, i-au împărțit hainele între ei, trăgând la sorți, ca să se împlinească ce fusese vestit prin profetul care zice: Și-au împărțit hainele mele între ei și pentru cămașa mea au tras la sorți. Apoi s-au așezat și îl păzeau și i-au scris deasupra capului vina: Acesta este Iisus, regele iudeilor. Împreună cu el au fost răstigniți doi tâlhari, unul la dreapta și celălalt la stânga lui. Trecătorii își băteau joc de el, dădeau din cap și ziceau: Tu care strici templul și îl zidești la loc în 3 zile, mântuiește-te pe tine însuți. Dacă ești tu Fiul lui Dumnezeu, coboară de pe cruce. Marii preoți împreună cu cărturarii și bătrânii își băteau și ei joc de el și ziceau: Pe alții i-a mântuit, dar pe el însuși nu se poate mântui. Dacă este el regele lui Israel, să se coboare acum de pe cruce și vom crede în el. S-a încrezut în Dumnezeu, să-l scape acum Dumnezeu dacă îl iubește, pentru că a zis: Eu sunt Fiul lui Dumnezeu. Tâlharii care erau răstigniți împreună cu el îi aruncau aceleași cuvinte de batjocură. De la ceasul al 6-lea până la ceasul al 9-lea s-a făcut întuneric peste toată țara. Și pe la ceasul al 9-lea Iisus a strigat cu glas puternic: Eli, Eli, lema sabachthani, adică: Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Unii dintre cei ce stăteau acolo când au auzit aceste vorbe au zis: Îl strigă pe Ilie. Și îndată unul dintre ei a alergat de a luat un burete, l-a umplut cu oțet, l-a pus într-o trestie și i-a dat să bea. Dar ceilalți ziceau: Lasă, să vedem dacă va veni Ilie să-l mântuiască. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. Și deodată perdeaua dinăuntrul templului s-a rupt în două de sus până jos. Pământul s-a cutremurat, stâncele s-au despicat, mormintele s-au deschis și multe trupuri ale sfinților care muriseră au înviat. Ei au ieșit din morminte după învierea lui, au intrat în cetatea sfântă și s-au arătat multora. Centurionul și cei care îl păzeau pe Iisus împreună cu el, când au văzut cu tremurul de pământ și cele întâmplate, s-au înfricoșat foarte tare și au zis: Cu adevărat, acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Erau acolo și multe femei care priveau de departe. Ele îl urmaseră pe Iisus din Galileea ca să-i slujească. Între ele era Maria Magdalena, Maria mama lui Iacov și a lui Iose și mama fiilor lui Zebedeu. Spre seară a venit un om bogat din Arimatea numit Iosif, care era și el ucenic al lui Iisus. El s-a dus la Pilat și a cerut trupul lui Iisus. Pilat a poruncit să îl dea. Iosif a luat trupul, l-a înfășurat într-un giulgiu curat și l-a pus într-un mormânt nou pe care îl săpase în stâncă. Apoi a prăvălit o piatră mare la intrarea mormântului și a plecat. Maria Magdalena și cealaltă Marie erau acolo și ședeau în fața mormântului. A doua zi, care vine după ziua pregătirii, marii preoți și fariseii s-au dus împreună la Pilat și i-au zis: Doamne, ne-am adus aminte că înșelătorul acela, pe când era încă în viață, a zis: după 3 zile voi învia. Dă poruncă, deci, ca mormântul să fie păzit bine până a 3-a zi, ca nu cumva să vină ucenicii lui noaptea, să-i fure trupul și să spună poporului: a înviat din morți. Atunci înșelăciunea aceasta din urmă ar fi mai rea decât cea dintâi. Pilat le-a zis: Aveți o strajă, duceți-vă de păziți cum puteți. Ei au plecat și au întărit mormântul, pecetluind piatra,
și punând strajă.